Cantoleac, serios. Oprește-te. Dacă filmiez să să-l pun pe YouTube. Băi, așa scoate janta aia cu janta așa. Mi s-a dat și microfonul ți-a dat să-i mână. Așa ne filmează. Neamă și să-l pun pe YouTube. Da, ce? Ia stați-o leacă, voi, să vă pun o leacă pe YouTube amândoi. Stați așa, să vă pun pe YouTube. Dar să cântați. Dar nu știm, n-avem timp. Acum o să suntem în casă la familia lui Palaghia Florin. Domnul să le binecuvinteze pe fratele Florin și pe sora Ramona să cânte o cântare. Și Domnul să le binecuvinteze. Hai, cântați, nu vă râdiți. Cântă-i Florin. Băi, atât să scoți mâinile afară. Zici să meargă, să-mi scoată și mâinile afară. Ia și la dat, că Nu știu, Padania. Cântați-i, ce mă enervați? Cântă, fa. Cântă-i. El e... Ai tu, el e cu microfonul și tu ești cu gura. Tu cânti. Băi. Tromul domn. Tromul domn, dacă n-ai cânta o leacă. Să te pun pe YouTube. Cântă-i. Zi-mă, te lutați, cânti. Ce mari te dai. Așa, așa am făcut. Mă verificați Dumnezeu. Dacă nu vă pun, promit. Uite asta cu muși în gură. Că e, bă, tu unde mi-ești tu muși în gură, bă, că e țiplicarul și o mânești. Și mamă, ce? Hai că merge sus. Cântă-i. Uite, a pus să faci microfoane. Uite așa. Uite, uite și aici. Așa. Ba, da, uitați-vă aici, ba. Dar nu vezi că nu vrea să meargă?